pisicuță drăguță! Poftim niște mâncare! Ai, mulțumesc, doamnă! Ce zici? Împărțim mâncarea? Jumătate pentru tine? Și pentru mine. Vai de tine, sărmana fată! Mănânci mâncare pentru pisici? Și locuiești în cutia asta? Nu, desigur că nu. Pisica mea doar locuiește aici. Oh, ce pisică drăguță! Oh, vai, nu e așa de drăguță până la urmă? Scuze, de obicei nu faci așa. Știi, noaptea se face foarte frig, așa că, dacă vrei, poți rămâne la spital. Serios? Mimi, vin aici! Hei, Mimi! Oh, nu! Chiar a fugit! Oh, nu-ți face griji, o să se plimbe și sigur se întoarce. Haide, te duc în salonul tău. Într-un salon? Păi, desigur, acesta este un spital. Trebuie să te prefaci că ești o pacientă. Dar... Nu-ți face griji, totul va fi bine. Nu, Kitty, n-ai dreptate. Norii sunt albaștri și soarele e galben. Nu, Kitty! Soarele e alb și norii sunt albi! Bine ai venit în noua ta casă, Tina. Foarte frumos aici. Da, dar ar trebui să adaug ceva roz pe perete. Așa e mult mai bine. Aha. Uite, schimbă-te! Aceasta e noua ta uniformă de pacient psihiatric. Poftim, fă-te comodă. Uniformă de pacient nebun. Mulțumesc! Au! Bună! Ai un năsuc amuzant! Să spun năsuc! Și tu cine ești? Sunt Kitty! Mă bucur să te cunosc, Kitty. Sunt Tina. Poți să-mi spui năsuc. Ești amuzantă. Cine ești tu? Unde-i Annie? De ce ești în locul ei? Cu tine vorbesc? Eu nu știu. Mincinoasă! Adu-o pe Annie înapoi la mine! Eva, întoarce-te în camera ta, chiar acum!